Astăzi urmează să vizităm cele mai frumoase și faimoase locații de filmare a serialului The Outlander. Dar pe lângă aceasta vă voi povesti eu și de Mary Queen of Scots și cum a ajuns dintr-o simplă vizită în Franța pentru securitatea și siguranța sa să-și găsească iubirea vieții și să devină regina Scoției și a Franței la doar 16 ani. Tot videoclipul va fi în limba română, dar puteți găsi subtitrări atât în engleză cât și în română apăsând click mai jos. Și de asemenea voiam să vă zic că nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă este prima oară când veniți și vă interesează conținutul de călătorie. Bam! Cel mai înalt turn. Foarte alambicat costelul. Aș crezi că n-aveau ghiozdaneri? O ploaie torențială superbă în Scoția, superbă. Mergem într-o excursie dedicată locațiilor Outlander. O să fie foarte frumos. O excursie care este organizată cu Rebi Small Groups. Într-adevăr am avut doar un grup de 10 persoane astăzi cu noi. O să dureze 9 ore. Am cumpărat-o de pe Get Your Guide. Vă las detaliile în descriere. Mamă, câte trepte sunt. Hai din bra. Doamne, câte scări! Wow! Ce oraș! Waverly Bridge, doamnelor și domnilor! Mamă, ce frumos vă cred! Am făcut vreo 25 de minute până aici și tot n-am ajuns, dar cred că suntem aproape. Am ajuns pe ceva, o stradă de magazine fancy, trendy, scumpe. Și aici este punctul de întâlnire. Ne-au dat de la hotel, ne-au dat o umbrelă și ne-am mai luat noi una. Și acestea văd că sunt autobuzele pentru excursii. E deja în foame. Și mie îți dai seama. Ne luăm micul dejun cu stil așa înainte de excursie. Păi dacă am mers noi. So that was the old town of Edinburgh. Didn't see much of that in Outlander. Oh, here's one. So it started in 1680 Carians versus Royalists. So what happened was in 1687, and his oldest daughter Anne, she was invited. Am ajuns la prima oprire de pe ziua de astăzi. Am mers aproximativ 30 de minute din Edinburgh. Ghidul nostru se numește Simon. E foarte tare. Intrarea aici costă 7 lire de persoană și după cum puteți vedea este destul de gol pentru că este o ploaie torențială superbă în Scoția, superbă. Voiam să vă zic că acest ghid, acest tur ghidat este dedicat Outlander și bineînțeles sunt foarte multe referințe la serial. Noi ne-am uitat la serial, dar acum vreun an, doi, adică nu mai știm chiar așa bine și ne tot întreabă. Mai știți acolo în sezonul 2 unde se întâmpla? Sezonul 2, mă uitam la sezonul 2 acum câțiva ani. Plus că ne-am și uitat la The Outlander într-o perioadă foarte mare de timp, pentru că e foarte mare, adică... Locația pe care tocmai ați văzut-o se numește Mid-Hope Castle. Și acolo este furgoneta noastră, cum se cheamă? Microbuzul nostru.
Și pentru cei cărora le plac drumețiile, puteți să mergeți pe aici cu ghidul la peștera unde a fost ținut Jamie. În drumul nostru spre următorul castel am văzut pe geam Kelpies. Chiar dacă nu ne-am oprit, știu că sunt excursii din Edinburgh organizate în care puteți să îi vizitați. Kelpies sunt doi cai uriași, două statui uriașe, ridicate în onoarea și cinstea cailor scoțienilor. Am ajuns la Doune Castle sau la Dune Castle. Este un loc celebru pentru mai multe producții cinematografice, precum avem The Outlander, străina, 1 la mână, 2 la mână avem Game of Thrones, 3 la mână avem Monty Python. Cuiva îi place foarte mult Monty Python și nu mie. Și s-a bucurat tare mult când a auzit că vom merge aici. Deci dacă nu vă place neapărat străina și nu v-ați uitat la serial, tot merită să veniți în turul ăsta, pentru că e singurul care are atât de multe castele. Am lăudat prea repede vremea. Am zis când am coborât din microbuz că ia uite, prima oară că nu plouă, dar au trecut câteva minute și gata, plouă. Am ajuns la Dune Castle, haideți să-l vizităm. Ce-mi plac castelele medievale. Asta e un castel care datează de prin secolul XVI. Da, și ne-au dat acest mic device să ascultăm noi când ne plimbăm prin castel, în funcție de numerele care sunt trecute pe diversele panouri. Mie îmi place cel mai mult să vizitez așa, pentru că pot să mă plimb eu liniștită și mai și aud ceva. Mi se pare cel mai ok așa. One way system in operation. Please follow. Hai să mergem. Chiar e frig aici. Dai seama ce bine aveau vara? Ce sistem bun aveau vara de răcire, ce aer condiționate. Păi stai aici, te-ai răcorit complet. Că oricum la ei în Scoția e așa cald. Ce fain e curtea interioară. Da, frumoasă Scoția. Scumpă, dar frumoasă. Printre activitățile mele preferate să merg așa prin camerele castelelor, pentru că ai senzația de parcă ești și tu un personaj dintr-un film. Bine, dacă trăiam pe vremea aia... Oh, o ușă secretă, Andrei, vino că e o ușă secretă. Opa! Nu e niciun indicator aici. Oh, pentru că nu duce nicăieri. Cred că asta era o închisoare. Mă, că abia intru ghiozdan pe aici. Aș crezi că n-aveau ghiozdane? Păi da, nu cred că veneau în excursie aici să moară în temniță. Dar da, am mers și în temnița asta mică, cel puțin eu așa cred. Poate nu o fi temniță, poate este cămara. Ia uitați ce chestii drăguțe am găsit aici. Vedeți ce frumos e? Andrei tot se interesează de statui pentru că el vrea să mergem acasă să ne completăm colecția. Ce? Ai găsit? Nu, asta aveam, dar nu mai au. Deci ce e ăsta, Andrei? This is the Holy Grail from Monty Python. Astea sunt suveniruri, gen, și vedeți, sunt chiar grele, din astea autentice, așa, rustice. Foarte interesant, nu o să le iau, costă o plire, e o prostie, dar m-am arătat. Zici tu că nu simpatice. Și vezi, chiar sunt grele, adică când pui mâna la piele, chiar sunt grele. Voiam să vă zic că ce m-a impresionat foarte tare la Scoția sunt de fapt scoțienii. Sunt extrem de politicoși, chiar și când tu faci ceva rezonabil, de bun simț, firesc, pe care ar trebui să-l faci, să te dai la o parte dacă vrea cineva să treacă și tu îi blochezi calea. Toată lumea îți vorbește foarte frumos și vorbește și în magazine,
și oriunde mergi, la castele, la obiectivele turistice, nu sunt deloc aroganți. Mi s-au părut că vorbesc foarte frumos și sunt deschiși așa să comunice cu tine, să-ți povestească lucruri. Mie chiar mi-a plăcut de scoțieni, adică... Am mers pe lângă castel acum și am găsit niște copaci superbi. Haideți să vi arăt mai de aproape. Deci am plătit 8 lire de persoană, 16 în total. Ați văzut că sunt prețurile diferite în funcție de sezon. Acum suntem în extra sezon și acest castel, pe lângă povestea cu Outlander pe care o să vă o spun, aș vrea să insist pe faptul că este locul unde s-a născut și a trăit în primii ani de viață Mary Queen of Scots. O iubesc pe Mary Queen of Scots, mi-a plăcut foarte mult serialul și în caz că nu l-ați văzut, chiar recomand. Și pe acest coridor, ceea ce este interesant ce a apărut în film este faptul că a mers Claire pe acest coridor, în jos, să întrebe pe cineva unde este Jamie ținut să fie torturat de Blackjack Randall și pe undeva pe aceste coridoare s-a plimbat ea și a întrebat pe cineva unde se află. Cei din castel i-au zis că este mai jos într-o temniță ținut, dar nu mai există mai jos de atât. A fost de fapt torturată într-un studio de filmare. Dar da, aceasta este locația. Oh, cum se vede copacul ăla acolo. Bun, și să continuăm povestea cu Mary Queen of Scots, că e mai interesant. Ideea este că Mary s-a născut și a locuit până la 6 ani în acest castel. A fost și în Stirling Castle la stat. Dar după aceea, când a devenit periculoasă situația pentru ea, mama ei, Marie de Guise, care era de origine franceză, a decis să o trimită în Franța, unde a simțit că este mai în siguranță. Ce frumoase sunt împrejurimile castelului. Dai seama ce frumos era pe vremuri. Dacă așa arată acum, poate chiar pe aici să juca. Deși săraca cred că n-avea voie să joace. N-am mai văzut niciodată castel inundat. Dar dacă aș fi văzut undeva castel inundat, în Scoția mă așteptam să fie. Serios? Cred că găsim pe Jamie. Zici că îl găsim pe Jamie? Se pare că mai e jos. Ia. Hai să-l găsim. Doamne, ce dark. Ce dark și dubios. Dacă iese ceva de aici să mă sperii în glumă, n-are că fac ce mici. La propriu. Uite. Bun, deci întortocheat este câte camere sunt. A zis că sunt vreo 200 și ceva de camere pe care le putem vizita. Dar nu mă așteptam să fie atât de dark. Palatele noastre sunt mai vechisite. Ia uite pe voce aici. Sper să mai știți să ieșim. Pare ca un loc unde s-au întâmplat lucrurile. Pare că încă se întâmplă lucrurile. Da, jur. Chiar au un anumit farmec castelele lor. Ia uitați ce frumos e. Acolo este un, mă rog, era un șemineu uriaș. Vă dați seama ce ospecie se țineau aici. Aveau nevoie de mult foc să încălzească palatele astea gigantice reci.
Habar n-am. Dar știu sigur că ăștia și-au pierdut acoperișul. Da, ăla mare. Scoborăm. Și am ajuns în vârful turnului, cel mai înalt turn. Foarte alambicat foarte alambicat castelul. Mi-a plăcut foarte mult. Uitați și lacul cât de frumos se vede. A fost neașteptat de gol. M-am așteptat să fie mai plin, dar nu cred că mulți oameni se îndură să urce scările ca noi. Voiam să vă zic că aici a trăit Mary Queen of Scots, personalitate extrem de importantă a poporului scoțian. Ea a fost căsătorită cu delfinul Franței din dragoste, deci chiar este o poveste. Dacă veți dori să vedeți serialul, este foarte interesant cum s-au desfășurat lucrurile și cum a ajuns dintr-o simplă vizită în Franța pentru securitatea și siguranța sa să-și găsească iubirea vieții și să devină regina Scoției și a Franței la doar 16 ani. Chiar a fost o super regină pe care o respect și care mi-a plăcut foarte mult. Ea a fost căsătorită cu delfinul Franței și chiar este o poveste foarte frumoasă. Dacă veți dori să vedeți serialul, este foarte interesant cum s-au desfășurat lucrurile și cum a ajuns dintr-o simplă vizită în Franța pentru securitatea și siguranța sa să-și găsească iubirea vieții și să devină regina Scoției și a Franței la doar 16 ani. Chiar zici că e la noi acasă. Am avut o oră jumătate pauză la acest obiectiv turistic. Am vizitat castelul cam o oră și acum mergem să mâncăm. Nu avem nicio obligație, nu suntem obligați să mâncăm nicăieri. Putem să alegem noi liber unde să mergem. Și tot așa, până în josul străzii. Interesantă modalitate de a-și înșira conducătorii. Mai avem 15 minute mici ca să mâncăm. Voiam să vă zic că ce mi-a plăcut cel mai mult la acest tur este faptul că aveți timp să vizitați castelele, aveți peste tot toalete, pentru că era o îngrijorare pentru mine ce facem atâtea ore pe drum. Și este într-adevăr foarte interesant pentru că aveți șoferul care vă povestește foarte multe lucruri pe drum, spune tot felul de povești. Firma cu care noi am mers se numește Revis Small Tour Groups, o să vă las numele aici și am găsit-o eu pe Get Your Guide, o să vă las și vouă linkul în caz că doriți să aveți o călătorie similară și cheers! Ne-am luat 2 sandwich-uri. The sea and the shore tends to be from the other side. I guess it's easier for them to hide the village. Walk right round the perimeter wall as well. Thank you. Suntem la Blackness Castle, tot așa o locație de filmare a filmului The Outlander, împreună cu Mary Queen of Scots. Deci acesta este podul, un mare simbol al orașului. O să vă las numele său pe ecran. Nu vine să cred că îl vedem. Avem noroc pentru că nu este așa multă ceață cum era de dimineață, că altfel cu siguranță nu vedeam nimic. Acolo este podul și aici este castelul. Nu pot să cred, este soare. Văd soare acolo. Doamne! O iluzie optică. Deci acest castel are forma unei nave și prin urmare
pentru că este și așa ancorat, după cum puteți vedea, la malul apei. Se numește barca care nu a navigat niciodată. The ship that never sailed. Scuzați cacofonia, dar am tradus și eu motamo. Vreau să vă zic că imaginea în sine cu sătucul, cu acest castel, mai ales având în vedere că este așa întunecat în contrast cu apa, mi se pare că este deosebit de frumos. Și puteți să le vizitați pe cont propriu, în sensul în care vă lasă ghidul 40-50 de minute singuri. Distanțele între castele au fost de, nu știu, 15 minute până la 45 maximul, deci nu a fost așa o durată mare. Și chiar sunt superbe locațiile. Ar fi fost greu să organizăm noi pe cont propriu, mai ales că închirierea unei mașini era off limits pentru noi, având în vedere că este pe sens invers față de cum conducem noi în România. Plus prețul, că e foarte scump. Da, așa această excursie a costat sub 100 de lire. O să vă las prețul, să vedeți cât a costat, și a inclus intrarea la aproape toate castelele, în afară de unul. Și transportul, ghidul chiar a fost foarte în regulă, din punctul meu de vedere, a fost o afacere bună. Deci, Andrei, ți-a plăcut? Porumbesc. Hai să vedem. Și chiar aici l-au biciuit pe Jamie în primele sezoane, când l-a biciuit în piața publică Black Jack Randall. Aici s-a desfășurat acțiunea. Uite, Scotland from the Sky, deci înseamnă că iarăși trebuie să urcăm. Și scena de care vă ziceam cu Jamie este aici la magazinul local. Uitați cum erau băieții aici puși pe stânci. Acolo obiceită. Da, acolo l-au biciuit. Mi-am luat și eu o cafea și ne-am luat și niște dulciuri. Că este... Așa, superb. Butterscotch și cu caramel sărat, ceva bun, bun. Să mergem. My blessing with thee. These few precepts in thy memory look thou character. Give thy thoughts. Cetatea Întunericului, așa s-ar traduce în limba română această cetate, care a inspirat atât de multe filme și a fost integrată în foarte multe filme pe care le știm noi. The Outlander este doar unul, dar a apărut și în Mary Queen of Scots. Putem să zicem că chiar este un loc bine conservat, care te îndeamnă să tragi un film aici de epocă. Sincer, aș face și eu. Central Tower. Nu a avut doar rolul de fortăreață, ci a fost și un fel de închisoare VIP. Dacă aveai bani, puteai să vii să stai aici. Dacă nu aveai bani, era destul de nasol, pentru că te trimiteau în temniță și ajungeai să stai într-un loc în care, bineînțeles, nu aveai acces la lumină naturală, la soare, la aer proaspăt. Mureai destul de repede în pivniță, din ceea ce ne-a povestit ghidul nostru, dar cei care aveau bani stăteau mai sus pe aici și aveau deja și priveliște către apă, adică era un fel de high class al închisorilor aici, pentru oamenii cu bani. Stăm într-una din încăperile, temnițele de lux de care vă ziceam. Room tour! David Beaton este cardinalul care a încercat să-i fure tutela reginei când era ea minoră și pentru că a încercat să conspire împotriva coroanei, a fost închis. Și uitați-vă cum arăta temnița lui. Adică și acum, în 2024, e un parchet pe jos, da, pe atunci. Era cardinal și pentru că aveau bani, puteau să primească cu totul alte condiții. Uite ce geamuri avea. Aveau priveliște către lac în toate părțile. Uite, se vedea și aici podulețul ăsta. Și avea și camera aici, avea ceva de rugăciune sau ceva. Cred că era la ce. Dar oricum, mi se pare că avea o super cameră. Uite, al treilea geam cu vedere. Incredibil. Zici că e la hotel aici.
chiar un tur cu de toate, o excursie în care puteți să mergeți și cu copiii din punctul meu de vedere. Este o vârstă minimă a copiilor pe care trebuie să o aibă, o găsiți pe site. Și am văzut atât de multe lucruri, acum că s-a și îmbunătățit vremea, deja mă simt mai optimistă și îmi place foarte mult Scoția până acum. Mi se pare o țară unde te simți confortabil, oamenii îți dau sentimentul ăsta, să te simți confortabil, să te simți binevenit. Am mai avut țări în care am zis că suntem din România și am avut o reacție un pic mai ciudată. Nu mă refer din afară, din Thailanda sau chestii de genul ăsta, mă refer aici, între noi, în Europa. Dar în această țară, în Scoția, m-am simțit foarte binevenită, chiar m-am simțit super și îmi place foarte mult această excursie. Vă recomand cu mare drag, nu este deloc obositoare, aveți timp, aveți pauze, aveți locuri unde să mâncați, fără să fiți obligați, de exemplu, de către cel care organizează excursia să mâncați numai într-un loc. Puteți să vizitați atât de multe castele, dacă mai doriți, de exemplu, să vedeți alte excursii din jur. Eu o să vă recomand 2 excursii pe care, deși nu le-am făcut, am făcut foarte mult research pe ele și am citit enorm de multe review-uri pozitive. Sunt referitoare la Loch Ness. După cum știți, avem monstrul din Loch Ness, care a fost chiar aici în Scoția. Există un întreg lac uriaș, adânc, dedicat acestui monstru fictiv care a trăit acum 2500 de ani, sau cel puțin așa se spune. Și dacă doriți să le faceți, sunt 2 companii foarte cunoscute care organizează și pe care vi le recomand pe baza tuturor review-urilor citite. Noi nu am luat această excursie doar pentru că dura 13 ore. Era prea mult, stăm prea puțin, stăm 4 zile întregi și era prea mult să stăm 13 ore în mașină. Dar chiar vă recomand, dacă doriți să vedeți Loch Ness, dacă doriți să vedeți lacul unde stătea Nessie, monstrul scoțian, vă recomand mai jos în descriere linkurile, fără să fie nimic plătit, sunt doar niște recomandări prietenești pe care vi le ofer în urma unui research susținut, consolidat, pe care l-am făcut în ultimele luni pentru a vedea ce este cel mai bine pentru noi și ce ar fi cel mai bine de făcut în Scoția. Foarte frumoasă curtea, din păcate nu mai pot să filmez pentru că mi-e frică că o să scap telefonul, că sunt foarte tricky pietrele astea pe care mergem noi acum. Vă recomand să veniți cu niște încălțări adecvate aici. Sneaked up in the government army before dawn and unleashed their Highland charge. The whole battle was over in about 15 minutes. The government army only had 300 killed, but me in the morning when Sherry looked his letter upon me through the sun and Scarborough to follow me, my merry man. We'll meet Johnny Cop in the morning. Hi Johnny Cop, when you're walking yet, and iron drums are beating yet. If you were walking, I would. Duke of Cumberland, it was his birthday the day before. I thought they could sneak out, surprise him in the night. But when it got to sunrise, they were still a couple of miles away. You might recognise it quickly when you sang it. After the Battle of Culloden, 300 Jacobite soldiers were captured and taken to Carlisle Castle in the north of England. And there's 2 brothers in a cell, so the story goes. Anyone heard of them? They come from the Isle of Skye. Am ajuns la următoarea oprire. Does anyone recognise this? Nobody ever recognises this. In here is where the argument is going on about whether they march to London or not. Ne plimbăm acum prin orășelul acesta tare frumos. Vă bucurați așa de locuri. Vedeți că acum deja este soare. Inima mea deja nu mai poate de bucurie. Mi-a crescut pulsul de emoții. Water, so they used these as ballast.
fill the hulls with these just to make the boats more stable in the water. This is where the boy gets his ear nailed to the cross. Oh, yeah. Uite așa îmi place decorul de genul ăsta, fix ăsta e preferatul meu, cu verdeața asta, cu mușchii ăștia crescuți pe pietre, asta e decorul meu preferat. Yes. Nu știu dacă înțelegeți ce mare lucru este că e soare. Suntem în martie și e soare. Andrei, vină și tu cu mine în acest cadru în care arătăm că este soare. Haide cu mine. Soare. Soare. Pe bune, e soare real. În martie, înțelegeți? În extra sezon. Fantastic. Nu e blitz sau ceva chiar? Nu, chiar este. Lumina N-am pus eu naturală. în Photoshop sau Nu e ceva, să montat. știți. Nici n-aș ști să editez așa de bine. Mulțumesc de Nu știu încredere. Photoshop. Nu știu deloc Photoshop, de fapt, da. Mulțumesc, Andrei, când dai la Iveală secretele. Hai. Și pentru fanii adevărați înfocați, să știți că aici era grădina lui Claire, dacă voi vă amintiți. That's our quota for the month. It's the next season. I'm glad you know what that handle's for. Dar la tine cum te arată linia aia, să vezi? Și aici terminăm. În orășelul ăsta am văzut o grămadă de chestii. A fost și foarte frumos, că e așa însorit. Vedeți ce frumos se vede contrastul cu apa, cu totul. Mi se pare un oraș foarte, foarte frumos. Și mergem mai departe. Mai este o oprire bonus. Ne-a zis că de obicei nu este această oprire pe care urmează noi să o facem la un extra castel. Ia uitați ce frumos e. La 5 km de aici. Doar 15 minute, că asta e frumos la turul ăsta, că nu stai foarte mult în mașină. Nu-ți petreci viața în mașină, cum este la cel de la Loch Ness. Maxim o jumătate de la. Da, în jumătate de oră și chiar în jumătatea aia de oră nu simți că vorbești, spune tot felul de povești. Punem, da. Cimpoi. Și i-a plăcut. Da, i-a plăcut mult lui Andrei muzica asta tradițională cu cimpoaie și așa, i-a plăcut foarte mult. Și mie mi-a plăcut, dar parcă lui Andrei a trezit ceva în el. El așa mai blonduț, cine știe ce neam de ginger să ascunde și în el. De tot i-a plăcut așa mult cimpoaiele. Mai leprechaun. Deci, Culross sau ceva de genul. Ia să vedem dacă este cineva aici, pot să vă arăt cum este în interior. Carry the lad that's born to be king over the sea to sky. Loud the wind howls, loud the waves roar, thunder claps rend the air. Baffled of foes stand on the shore, follow they will not dare. Come back again, get alone, inhabit. You all come back
Ushki. It's they're getting more extravagant. And the Highland clan chiefs, they are finding it difficult to keep up with the, you know, all the stigmas agricultural to begin with, becoming more industrial as time goes on. The Islander, Oh yeah. as Mary Queen of Scots was imprisoned 1567. She was forced to abdicate there. Abdicated by July, who knows what they did to her for that month. I got it. And she finally escaped the 2nd of May Yeah. 15. The different patches. Yeah, the patches and everything. You can see them. Fourth one built this palace. Fourth and fifth. The fifth one expanded it. And then, get this. One and the Scottish guy said, you know, you should look up your ancestors. There's loads of. But in a second, you're going to see. You're going to recognise this. We're there. I'll go parking it. Suntem în Falkland, o oprire care nu este în tur, în program mă refer pe un itinerariu, dar am oprit un pic aici, extra. Hello, looking well done up there. Right, I'll see you later. In the window, I've never owned a vase. Standing at the fountain, watching her getting ready for her bed. Excuse me. Can I help you with something? Deci suntem în Falkland. Aici sunt o grămadă de secvențe în care au fost filmate tot felul de cadre din Străina, inclusiv geamul lui Claire în care apare Jamie fantomă la geamul ei. Această oprire este suplimentară față de ceea ce este inclus în mod normal în tur. Dar Falkland mi se pare un oraș superb. Foarte liniștit, vedeți cum sunt orașele astea? Superb. Acolo e castelul. Da, a fost doar o scuză ca să venim aici, n-am intrat efectiv în el și nu este neapărat o legătură cu castelul și Outlander, dar este cu geamul ăsta. Okay. Jacobites were trying to get them back in, but because the Stuarts they were interfering in the church too much. First one there, so it's the fourth bridge, it's official. 1890. It was the largest bridge in the world when it opened. It was also the largest steel structure in the world when it opened as well. Am terminat turul de astăzi. Voiam să vă zic că Simon a fost absolut grozav. A fost printre cei mai buni ghizi pe care i-am avut vreodată și noi
merge mereu în excursii de pe Ghecior Gai. Și a vorbit o grămadă, efectiv, a vorbit în continuu. Da, câtă cultură generală, deci sincer ne-a trecut prin toată istoria Scoției, inclusiv despre clanurile, conducătorii de clanuri, inclusiv despre Cromwell, a avut atât de multe cunoștințe. Oh my god, ajungem la Waverley Bridge. Leșin, ține-mă! Iubesc Waverley Bridge, este foarte frumos, l-am văzut foarte mult pe internet înainte să venim. Așa, și ca să terminăm ideea, ca să nu ne mai plimbăm pe loc și am găsit și aici un pic de lumină, voiam să zic că mi-a plăcut foarte mult faptul că a adăugat el din proprie inițiativă oprirea Falkland, să mergem în acel oraș, ultimul oraș în care am fost, și de asemenea mi-a plăcut cât de deschis la minte a fost să avem tot felul de opțiuni, tot felul de locuri în care să vedem și noi frumos anumite opriri, să zic așa, suplimentare, niște pietre care semănau cu The Outlander. Chiar a fost simpatic. Da. Și am văzut aproape și o vacă din aia păroasă. Aproape. Adică am văzut-o, dar... O vacă, dar n-avea păr. Da, am văzut-o. Nu, dar era departe și eu mi-o apă. N-am mai fost de mult la un control la ochi, cred că ăsta e momentul, dar nu asta e ideea, ci ideea e faptul că... am văzut oi, o grămadă. Da, multe oi, și oamenii din grup au fost grozavi, mi-au plăcut foarte mult cei cu care am mers. Chiar în ultimele grupuri în care am fost și în Thailanda am avut numai oameni ok cu care am fost în excursii. Da, și asta voiam să zic, chiar vă recomandăm. A fost grozav, cel puțin eu, nu știu, nu vreau să vorbesc în numele lui Andrei. Andrei, recomand și tu? Da. A fost super, 10 din 10. Vă las link-ul în descriere.